Cel mai simplu ajunge aici cu metroul. Cobori la Cultural Park, ieși pe la Exit D și o iei la dreapta spre zona Shisanhang. Din momentul în ieși ieși de la metrou, începi să vezi cum funcționează zona. Marfa este peste tot, baloți pe trotuar, cărucioare, scutere, oameni care încarcă și descarcă. New China Plaza este chiar în mijlocul acestui flux. Aici este Shisanhang, Guangzhou, una dintre clădirile importante din zona Shisanhang. Fațada este greu de ratat, iar dimensiunea clădirii îți dă deja o idee despre ce urmează în interior. Dar adevărata dimensiune a pieței o înțelegi abia după ce intri. Odată intrat, primul lucru pe care îl simți este densitatea locului. Standurile sunt lipite unele de altele, culoarele sunt înguste, iar oamenii și marfa sunt permanent în mișcare. La început am încercat să filmez așa cum fac de obicei, să găsesc unghiuri bune, să mă opresc și să construiesc fiecare cadru. Mi-am dat însă repede seama că aici lucrurile funcționează altfel. De multe ori, pur și simplu, nu ai unde să te oprești fără să încurci pe cineva. După o vreme am renunțat să mai caut cadre perfecte și am început pur și simplu să merg. Am ținut telefonul aproximativ la nivelul privirii și am încercat să filmez așa cum privește un om atunci când înaintează printr-un loc ca acesta. Și poate că tocmai așa se înțelege cel mai bine Shisanhang. Nu ca o succesiune de magazine, ci ca un flux continuu de oameni, produse și marfă care se mișcă în toate direcțiile. Pe măsură ce înaintezi, oferta se schimbă permanent. Rochii, pantaloni, tricotaje, denim, jachete, ținute casual sau modele mai elaborate. Unele standuri sunt foarte mici și înghesuite, altele sunt amenajate aproape ca niște showroom-uri. Dar ceea ce vezi expus este numai partea vizibilă a acestui comerț. Din când în când trece pe lângă tine câte un balot uriaș de marfă, un cărucior încărcat sau cineva care încearcă să ducă produsele prin aceleași culoare prin care circulă și cumpărătorii. Și atunci îți amintești că acesta nu este doar un loc în care oamenii vin să se uite la haine. Este o piață wholesale, iar în spatele acestor standuri există un volum de marfă mult mai mare decât lasă impresia spațiul pe care îl vezi.
Am continuat să merg printre oameni, printre standuri și printre baloții de marfă. Uneori cineva intra în cameră, alteori trebuia să mă opresc sau să schimb direcția. Dar exact asta se întâmplă și dacă vii aici ca vizitator sau cumpărător. Am venit la Shisanhan ca să vă arăt o piață wholesale de îmbrăcăminte. După ce am petrecut câteva ore aici, cred că partea cea mai interesantă nu sunt doar produsele, ci tot ceea ce se întâmplă în jurul lor. Este aglomerat, uneori haotic și deloc ușor de filmat. Dar tocmai de aceea sper că imaginile acestea v-au arătat cât mai aproape de realitate cum este să mergi prin Shisanhan. Dacă vreți să vedeți și alte piețe wholesale și centre de sourcing din China exact așa cum sunt ele în realitate, abonați-vă la canal. Ne vedem la următoarea locație.